regulile. Dar nu mai jucăm bilele roșii în runda asta. Dar de mers mai departe, mergi. Mergem. Runda a treia este asemănătoare cu runda a doi. De data asta avem o sumă maximă în schimb de 150.000 de lei. Yay! Yay! Trebuie să recunosc, sună bine. Runda începe cu 4 bile verzi, se încheie cu 4 bile roșii și la mijloc avem cele 3 întrebări. Da. Exact ca la runda a doi. Așa că hai să luăm prima bilă verde și spune-mi, te rog, Andreea, de unde începem să facem bani? Păi, mie îmi plac bilele astea verzi. Și mă gândeam așa, ce anume îmi aduce mie fericire? Eu. Și timp de 12 ani de zile, chestia care mă făcea cea mai fericire era vacanța de vară. Și vacanța de vară începea în luna iunie, adică luna a șasea. Așa. Deci, prima bilă pe care vreau să o arunc este de pe poziția 6. Pentru toate vacanțele de vară în care nu am avut lectură suplimentară. Da. Am încredere în tine, de la 6. A plecat bila verde, prima de la runda 3 a ajuns la 6. Andreea, ești pregătită? Eu sunt foarte pregătită. Bun. Să sperăm că și Zidu. Atunci, să cadă bila. Hai. Hai, hai. Hai, Andreea, mare, mare. Hai, nu în stânga, măi, în dreapta. N-au uit. Dreapta, hai, nu acolo, nu? Nu la 1, oriunde, dar nu la 1, 15. 15.000 de lei. Yes. Hai, hai, hai. Și am început să creștem bine. Am început să creștem bine. Următoarea este un alt moment care o să ne aducă fericire, sunt convinsă de asta. Vorbeam cu Lin și ea îmi spunea că vrea să se căsătorească de 3 ori. Poftim? Și să se să divorțeze tot de atâtea ori. Lin. Nu. Nu ce? A înțeles greșit. Văd că ești fan nunți. Da, îmi place să le văd cum se întâmplă și cum se nu se mai întâmplă. A, am înțeles. Da. Foarte drăguț, Lin. Mulțumim foarte mult. Plăcere. Cineva trebuie să o scoată pe Lin din public. Mulțumim foarte mult, glumesc. Hai. Și cum eu sunt o prietenă bună. Deci, și o să Lin mă bucur pentru nunți fiecare și nuntă și divorț. Asta. O să aleg numărul 3. Mergem pe 3. Mergem pe 3. Cu a doua bilă verde. Toate nunțile și divorțurile lui Lin. Și a plecat a doua bilă verde, a ajuns la 3. Andreea, ești gata? Hai, hai. Foarte gata sunt. Să cadă bila. Hai, hai de măi. Pentru divorțurile. Hai, Andreea, dreapta, dreapta. Acolo, hai. Acolo. Acolo, măi. Nu, nu, nu. Hai, hai, 30, mare, 30, mare. 10 divorțe. 10 divorțe. Ah, 10 da. A fost bine în direcția. Adică era acolo între 15.000 și 30.000. Povestea cu Lin și divorțurile. Ne-a supărat. Ne-a supărat, Lin. Ai dreptate. Hai să luăm următoarea bilă verde, Andreea. Să nu mai vorbim de divorțuri. Nu. Acum o să vorbim de un număr norocos. Toată lumea zice că e norocos. Așa. 7. Mie nu mi-a dus niciodată noroc, adică nu cred în noroc, dar poate că de data asta o să mi-aducă noroc. Deci de la 7. Da. Vreau să văd dacă într-adevăr e norocos sau nu. Cel mai din dreapta. Să vedem. Am lansat bila verde. A ajuns la 7. Hai să cadă bila. Hai, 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 hai. Mai, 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 mai! 150.000 de lei! 150.000 de lei! Foarte bine! 165.000 și 10 lei! Am scăpat de divorțuri, Andreea! Zice Alin, 7 nunți mai devreme și 7 divorțuri. Lasă-mă cu divorțurile tare, nu Lin! Nu mai nunți le ținem, da. A, da, bani de 7 nunți avem, da? Perfect! Mai avem o bilă, da. Andreea. Ultima bilă verde, înainte de întrebări. Și iar o să merg de pe mijloc, de la 4. Nu m-am întrebat de ce. Nu te-a întrebat nimic. Pentru că chiar nu știu. Și se pare că pupicii ăștia ajută, nu știu dacă ai observat. Am observat foarte deci, mult. Serios. Hai, deci, o lansăm de la 4. Da. Și acum ia de mână. Să mergem acolo, să vedem ce se întâmplă. Mergem aici. Și sperăm să cadă pe 150.000. Hai, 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 dreapta. Hai că bine. Hai. Aici, aici. Hai, măi. Aici, mai. Bilo, bilo, bilo. Unde, unde? Hai, nu, nu, nu. 30.000 de lei. Hai, nu e rău. A fost ok. Uite-te acolo, 195.000, 10 lei. Aproape 200.000 de lei. Da. Wow, wow. Deja vorbim de 10.000 de euro. Zic. Nu știu, o garsonieră. Nu știu, 7 vacanțe, 7 nunți.
Și divorțuri. Sunt divorțurile scumpe? Păi cum facem atâtea noi fără divorțuri? Oh, Doamne, m-ați nebunit cu divorțurile voastre, eu nici măcar nu-s căsătorit. Hai să vedem primele variante de răspuns. Hai să mergem mai departe. A. Trompeta îngerului. B. Țintaură. C. Lumânărica pământului. D. Jneapăn. Jneapănul sună a plantă. Nu știu de ce. Cred că la bunici am mai auzit cuvântul ăsta. Iar trompeta îngerului și astea, deci cumva tind înspre chestia asta de plante. Dar lumânărica pământului, a ce sună? Eu cred că e pământ. Știi, plantele ies din pământ. Ea a dat bacul din biologie. Dacă e olimpică și la biologie, mor. Nu, dar a luat 10 la biologie. A, bine, măcar atât. Vezi? A luat 10 la biologie. Așa. Deci eu zic că o să se descurce. Atunci, hai să luăm o bilă albă, Andreea, și să-mi spui tu mie de unde vrei să o lansăm. Deci Alexandra se descurcă, șaptele mi-a purtat noroc. Eu zic să mergem tot pe 7. Pe 7? Pe 7. Hai să mergem pe 7. Pe 7? Ce întrebarea asta, ea chiar crede. Bun, bila. Deci cu pupic, cu de rigoare. Cu pupic, deci nu îl mai las bilele fără pupic. Deci de la 7. A plecat bila albă. A ajuns la 7. Întrebarea la Alexandra. Care dintre următoarele plante este otrăvitoare? Trompeta îngerului. Țintaură. Lumânărica pământului. Jneapăn. Wow, nu așteptam întrebarea asta. Da, o întrebare despre plante, deci biologie. Eu am dat bagul la biologie și am luat 10. Exact aceeași poveste, răspunde sincronizat. Care dintre următoarele plante este otrăvitoare? Am dat bagul la biologie din plante chiar. Și nu știu. Hai măi, Alexandra. Am să încerc să le elimin pe cele care... Vezi că am pus pe 7, să nu uiți asta. Și cam toate au niște nume foarte ciudate. Trompeta îngerului. Nu cred că este o plantă otrăvitoare, pentru că nu ai numi o plantă otrăvitoare. N-ai pune numele unei plante otrăvitoare numele de înger. Țintaură chiar nu-mi sună, adică gen s-ar putea să fie, dar nu cred. Lumânărica pământului e prea cute ca să fie o plantă otrăvitoare. E mult prea cute, e prea drăguț. Jneapăn. Deci neapăn am auzit, nu știu exact cum arată, dar nu știu. Deci cred că o să blochez B, țintaură. Sper să nu mă bată nimeni. Oh, ce-mi place la Alexandra, că mereu termină. Sper să nu mă bată nimeni, sper să nu mă certe nimeni. Partea bună e că eu o să aflu care e planta aia otrăvitoare și dacă răspuns greșit, nu cred că o să fie bine. Tu ce zici? Eu aș fi pus jneapăn. Nu știu de ce. Așa că las zidul. Îl întrebăm? Vorbească. Hai să-l întrebăm. Hai mai zidule. Spune-mi, a răspuns Alexandra corect sau nu? Facem rost de planta aia otrăvitoare sau nu e nevoie? Răspunsul corect, din păcate, era chiar A, trompeta îngerului. Varianta pe care Alexandra a eliminat-o prima. A, da, și eu eliminam pe aia. Avem, da, e adevărat, o bilă roșie o avem la 7, dar și voi aveți o sumă mare acumulată. Aveți un total frumos. Da. Hai, da. Să cadă bila! Hai, și tu, roșie, te iubesc, doar haide. Hai. Hai, stânga. Hai, Grecia bună, Grecia bună. Vai, cât am putut să mă sperii la asta. Ai văzut cum s-a dus, nu? Da, exact cum trebuia. Doar 100 de lei și avem 194.910 lei rămași pe zi. Mergem mai departe? Mergem mai departe. Hai să vedem următoarele variante de răspuns. A. Saturn. B. Uranus. C. Mercur. D. Venus. Ha. Ha, ha. Da, astea sunt planete. Serios. Și da, sistemul solar, soarele, pământul, a treia planetă. Deci n-ar avea cum să nu știe de niște planete. Putem dubla, așa-i? La această întrebare tu poți dubla. Da, dublăm. Dublăm. Avem două bile albe care cad din același loc. Cu un posibil câștig de 300.000 de lei. Da. Dar de asemenea, nu uita că na. Se pot face și roșii. E datoria mea să-ți spun. Hai să luăm o bilă albă, prima dintre cele două, și spune-mi, te rog, Andreea, de unde ai vrea să o lansăm? Parcă le-aș pune la 3. A, la 3. Pe
Pe lângă nunțile lui Lin. Trecem peste divorțurile lui Lin. Da, dar mai e și considerat un număr foarte norocos. Și pe lângă asta și tu în povești, sunt foarte trei fiice, triumvirat, sunt a treime, oricum sunt foarte multe. Da. Concluzia este că tu vrei să ai dobile de la poziția 3. Da. Prima bila a plecat, a ajuns la 3. Și o trimitem. Și am trimis și bila, a doua bila albă. Și întrebarea la Alexandra. Să vedem. Care a fost prima planetă descoperită folosind un telescop în anul 1781? Saturn, Uranus, Mercur, Venus. Foarte interesant. Ce bine că e penultima întrebare. Nici să elimin nu pot, adică gen... Antante. Da, o să merg pe intuiție fără să elimin nimic, pentru că nu prea mi se pare că aș putea să elimin. Cred că planeta descoperită prima a fost Mercur, pentru că e aproape de noi și cred că reușeau să o vadă cu telescopul. Sau Saturn. Sau Mercur. Mare, ce să pun? Mercur nu pare, n-are nume de planetă descoperită. Descoperită prima. O să merg pe intuiție și cred că este Saturn. Deși nu sunt deloc sigură și îmi pare rău. Iar, vai, mă simt foarte prost. Dar da, Saturn. Da, să fiu sinceră. Și eu aș fi pus Saturn. În ideea în care e cea mai mare planetă. Și e posibil să se fi descoperit prima. Mă rog, în perioada aceea. Hai să întrebăm Zidul. Zidule? Ne auzi? Ne mai auzi? Uranus. Din păcate, răspunsul corect era B. Uranus. Uranus. Wow. Nu m-aș fi așteptat la asta. Avem două bile roșii. Ești gata? Da. Să cadă bilele. Hai, sunt mai mici. Hai, mic. Sume micuțe. Arată-le. Sume mici. Una e bine, una este ca stai acolo, nu? 10, no. Bine, 10 și... 10 și 1. 11 lei, wow, doar scăzuți din totalul vostru. Da, astea sunt două cafeluțe. Două cafeluțe. 194.899 de lei. Într-adevăr am noroc, dar îmi place. Îți place? Îmi place să fie așa. Mergem mai departe? Mergem. Hai să vedem următoarele variante de răspuns. A. Gizmo. B. Ivory. C. Dulcimer. D. Pinball. Sau Dulcimer. Nu mai contează cum pronunț eu, contează doar că Alexandra a dormit. Da. Nu plecați nicăieri, revenim imediat aici, la Marele Zid. Am încredere în intuiția ei, am încredere în faptul că citești articole. Mi se par niște nume ciudate. Adică, serios, de ce ți-ai numit un produs Dulcimer? Să știi că acum parcă am emoții, așa. Și doamna, știu, e ultima întrebare. Nu credeam că pot să mă gândesc atât de mult la nimic. Simt că totul s-a întâmplat fără mine. Așa este. Experiența de aici a fost cu urcușuri și coborâșări. Și în momentul ăsta am două vești pentru tine. Una bună și una mai puțin bună. Am revenit la Marele Zid. Uite, s-a trezit. Nu-i place nici scaunul. Nu, chiar nu-i place. Uite, are apă. E sete. Da. Bun, nu, hai să încercăm să revenim. S-a trezit Alexandra, e bine. Hai să încercăm să revenim la aceste variante. Par ceva companii, firme, branduri. Nu prea știu, adică chiar nu am nicio idee. Eu totuși cred că sunt branduri. Nu aș putea să zic de ce anume. Pinball. Deci dacă eu nu știu, asta nu înseamnă că ea nu știe. Poți tripla sau nu? E decizia ta acum. Trebuie să fii foarte atentă și vreau să fii responsabilă în momentul ăsta. Așa. Cum ești în viața de zi cu zi? Știu că e un joc, dar suntem la ultima întrebare de la Marele Zid. Da. Ai putea avea 3 bile albe care cad din același loc și un posibil câștig de 450 de lei.
De asemenea, dacă ele trei sunt roșii, șterg tot. Da. E foarte posibil să șteargă absolut tot. Nu o să triplez. Nu triplăm. O singură bilă albă. O singură... De unde vrei? Nu am ales niciodată unul sau doi. O să merg Ai mers pe unul mai devreme. Ține-o minte, 15, da? Parcă, a, nu? Da, 15, așa e. Deci o să merg pe doi. Este ultima bilă albă de la Marele Zid. A plecat bila. A ajuns la doi. Întrebarea la Alexandra. Pentru a păstra secrete proiectele, compania Apple dă nume de cod tuturor produselor aflate în faza de dezvoltare. Care a fost numele de cod al primului iPod? Gizmo, Ivory, Dulcimer, Pinball. Vai, ce faină întrebarea asta! Chiar dacă nu știu neapărat, îmi place că e cu Apple și mie îmi place Apple. Și mă rog, îmi place de Stevie, care săracu nu mai e. E o inspirație. Și știu că în faza de dezvoltare ei dau nume de cod produselor. Și mi se par niște nume ciudate. Adică, serios, de ce ți-ai numit un produs Dulcimer? Nu ți pare ciudat, nu? Sau Gizmo? Nu, Gizmo nu. Pinball. Gizmo sunt roboțe. Pinball. Nu cred că are vreo legătură. Adică pinball chiar nu cred că e, pentru că iPod-ul nu are... Nu sună, nu știu, nu mi se pare că se potrivește. Însă, dintre toate, pe Ivory, gen, eu am auzit de Ivory numele ăsta de cod. Nu știu exact dacă era pentru iPhone sau pentru iPod. Deci mă duc pe B. Și doamne, așa că e ultima întrebare. Dar provochez răspunsul B. Da. Am încredere în intuiția ei. Am încredere în faptul că citește articole. Și sper că a răspuns corect, pentru că ar fi frumos să facem și un număr rotund, adică... Să trecem de 200.000. Da, adică nu e frumos numărul. Ok, hai să vedem dacă rotunjim această sumă sau nu. Din păcate era Dulcimer. Dar, este o bilă roșie, adevărat, e de la 2, e mai în stânga. Hai să ne concentrăm pe valori mici, bine? Da, așa să facem. Andrei, ești gata? Foarte. Hai să cadă bila. Hai, stânga. Hai, stânga. Stânga, sume mici. Mic, așa, mic, stânga, mic, stânga, mic, 1, 1, 1. 1. 30.000 de lei. Încep să scadă. Mai avem 164.899 de lei. Da, acum aș putea să fiu tristă. Dar dacă eu sunt tristă, și o să fie trist. Și mai avem bile roșii. E adevărat. Așa că eu o să încerc să îi mulțumesc și pentru această pierdere. Și sper că o să fie mai drăguți cu noi când vin bilele roșii. Așa să fie. Am ajuns la momentul în care eu îți povestesc despre acest contract. Îți spun mai multe despre valoarea lui. Știi că vorbeam la început despre o sumă garantată. Aceea e suma cu care ați terminat voi cădere liberă. Mai ții minte așa în mare? Da, 150 de lei. Ceva de genul? Vestă, fără muneci. De veste vorbeam atunci. Da. Hai să vedem. Deci voi la finalul primei runde ați avut 146 de lei. Noi la această sumă adăugăm câte 5.000 de lei pentru fiecare răspuns corect dat de Alexandra. Așa ajungem la 5.146 de lei. Asta este suma garantată, valoarea contractului, asta dacă Alexandra decide să-l semneze. Puțin peste 1.000 de euro. Dacă îl rupe, nu știm, pentru că urmează 4 bile roșii. Nu știm cu cât veți rămâne pe zid. Astea sunt cele două variante. Hai să vedem puțin pe Alexandra încă o dată. Să sperăm că nu doarme. Să sperăm. Nu doarme. Și în foarte scurt timp ne vom întâlni cu ea. Însă acum, înainte de a-i duce eu contractul, poți să-i mai spui ce vrei. Alexandra, știu că sunt foarte mândră de tine. Și sper că o să faci o decizie înțeleaptă. Să plece contractul. Și a plecat. Și uite că tocmai a ajuns la Alexandra. Acum urmează o decizie foarte grea. Nu prea știu în ce parte aș putea să înclin, dacă să-l semnez sau să nu-l semnez. Pentru că, probabil că, nu știu, dacă am avut vreo 3 întrebări corecte, să zicem, ar putea să fie undeva la 15.000 de lei. Și asta e destul de mult. În același timp, dacă nu erau,
Nu știu, de-aia mi se pare complicat, că nu pot să prevăd ce o să se întâmple când o să ajung jos. Nu știu cât, dacă te întrebări am răspuns corect și dacă te greșit. Mi s-a părut că a fost destul de complicat. Chiar dacă încă nu s-a încheiat emisiunea, vreau să te întreb cum a fost până acum la Marele Zid, cum te-ai simțit? Mie mi-a plăcut foarte mult, mi-a plăcut de tine, mi-a plăcut de Zid. Deci te-ai distrat? Da, m-am distrat. Mai avem puțin. Să știi că acum parcă am emoții așa. Dacă până acum eram foarte relaxată, acum parcă am așa un nod în gât. S-a întors contractul. Nu știm ce a făcut Alexandra. Știm doar că avem cele 4 bile roșii. Andreea, ele vor cădea de acolo de unde ai ales tu să lansezi bilele verzi. Adică 6, 3, 7 și 4. Dar începem cu poziția numărul 6, le luăm pe rând și să sperăm că o să ne ia cât mai puțin din bani. Eu sper. Eu mă rog bilelor. Așa, bun. Pupă sau nu pupa bila, ai pupat-o. Și... S-a dus. A ajuns la 6. Hai, să cadă bila. Să cadă. Hai, cum e hai stânga, stânga. Aici, stânga, stânga. Acolo. Așa, du-te. Și 10, stânga, stânga. 10, 10. Iar 30.000. 134.899. Am mai ras 7.000 de euro. Da, așa se pare. Hai să mai luăm o bilă. Hai, 7.000 de euro. Ea va cădea de la poziția 3 de data asta. Da, deci e o poziție mai în stânga. Spre valori asta mici. Asta înseamnă, da, valori mai mici. Așa că, du-te. Ține cu noi. Nu te-am mai pupat. N-ai mai pupat-o? N-am mai pupat-o. A ajuns la 3. Hai să ne concentrăm, Andreea, pe 1, 1, 10, 100. Ce vrei tu, da? Da. Hai. Hai. Să cadă bila. Hai, sume hai, mici. Hai, mic, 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 sume mic. No? 1, 10, 1, 10. 1, hai, aici, 1, 1 10. Măi, ce se întâmplă cu 30 de mii ăla? Alți. 104.899. Mai sunt două bine. Da, asta mie mi-e frică. Bine, mie îmi mai e frică că următoarea va fi de la 7. De acolo ai jucat-o bila da. Verde. Dar asta nu înseamnă că nu va putea merge în stânga. E bila verde cea care ți-a adus 150.000 de lei. Păi ar face bine să nu-i pierdă. Oricum nu mai are de unde lua atâta. Mai sunt 105.000 aproape. Te rog, fii în continuare norocos și norocoasă. Și am cât mai puțin bani. Hai, cât mai puțin bani. A ajuns la 7. Andreea, te rog, toată energia. Hai, dacă să cadă bila. Hai, sume mici. Hai, du-o hai, în stânga. Sume mici, în stânga. Stânga, stânga, hai, stânga, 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 stânga. No, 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 stânga, no, no. Stânga, stânga. Am ajuns de unde am plecat. Vezi, astea sunt momentele care nu-mi plac mie. În mod normal, ar fi trebuit să mai lansăm o bilă roșie de la poziția 4, însă... Nu mai avem de unde. Fiind pe 0, nu mai avem de unde.